de viață, deci după ce a ecluzionat, abia atunci încep să se dezvolte, iar maximul de dezvoltare, adică se cam întrerup undeva în 5 până în 18 zile de viață. Deci observăm că de la 18 până la aproape 25-26, că nu ajunge să trăiască 40 cât scrie în nici atât nu ajung. Pentru că uzura cea mai mare a unei albine, ca individ, este la creșterea puietului, adică această secreție, și la cules după aceea. Deci, de asta am zis, cele de pe ultima parte, și m-ați făcut ca subliniat că eu, așa, se înțelegea că toată doica pleacă. Nu toată doica. Nu, că știți cum e, și din cărți și mulți mi-au spus, domnule, dar ea devine. Măi, omule, stai un pic, că perioada fiind foarte scurtă, este ca și cum îi făt frumos într-un an, într-o zi se dezvolta câți alții în 7 ani, așa e și la albină. Ea azi a devenit ca și mecanism funcțional, după 5 zile o pleca la cules, dar pentru mine, ca om, este o clipă, imediat. Exact. Dar în 5 zile s-a terminat vârful la salcâm, exact ce spunea, și atunci culegătoare care vreau să o am multă, taman, de câte ori se termină salcâmul și zici, păi să fie avut stupii ăștia. Aici e problema. Să știți că asta m-a frământat pe mine în apicultură. Și am rezolvat problema asta, adică eu pe stilul de a lucra. Deci pentru că tot timpul, băi, să fie avut o stupie ăștia, rupeam salcâm. Băi, să fie avut o stupie ăștia, rupeam salcâm. Și atunci am zis așa, dom'le, eu ca să am clar culegătoare albină de 21 de zile, fără fenomenul ăsta de întrerupere, de nu știu ce, de inchibare deja, mie îmi trebuie cu 40 de zile înainte de salcâm să am un 20-30 de cimetri de pătrați de puiet căpăcit. Un avniș mi-a spus, dar nu cu 40 de zile, știți, pentru greșiți că albina aia nu va fi culegătoare la salcâm, că de fapt ea nu mai trăiește atâta. Nu, nenea, faptul că eu am asemenea lot de culegătoare între zilele începerii culesului la salcâm, da? Deci, și alea sunt în stup, structura ca și familie la mine pe casă, de asta este deja formată. Adică stupul meu a intrat ca o oaste, cu rezerve, cu grădiniță, cu grupa de copii, cu totul și cu armată. Deci eu am încercat și pe stupăritul acum vreo, cam acum să împlinesc vreo 3 ani, am scris așa, structura familiei de albine culegătoare pentru marele culesuri. Să văd și eu cu cine stau, cu ce specialist stau pe acest vestit forum. Erau acolo grei din nu-mi stătea calculatorul cum trebuie când dădeam click, eu nu-mi domne. Să înclina dragul, să răsturna masa, știi? Așa, și am zis, băi, sacă ăștia bubuii de stupării. Hai să văd și eu care nivelul ca să-mi dau drumul ăla. Și vreau să vă spun că a fost o chestie și între care, mai de care, domne, mut locul la stup, atrag culegător. Zic, n-ați înțeles nimica și am terminat-o. Și l-am lăsat mort, zic, dar și-l mai pomenesc pentru că nimeni n-a înțeles structura asta care a spus acum și la Laurențiu. Băi, să înțelegi fenomenul ăla, cum e, de asta am explicat și vezi, mai stau câteva zile, ca un cerc, cu plastic. Adică ia locul lui asta, încălzește puietul căpăcit, că asta pleacă la zi, așa, vine asta, deci trebuie să înțelegi, nu, hodorom, tronc, iesă ca nebuna, unde duci, fă? Ești culegătoare, de dracu, am plecat. Că nu pleacă din capul ei. Hei, fată, vin înapoi, tu întâi mai treci în partea asta, că mai ai de făcut treabă până te duci tu să vezi florile. Cam bancul ăla cu limbricul, e frumos afară, dar aici e viața ta, tată, nu ai voie că ai murit dacă ești acolo. Astea sunt micuțe, exact ce a spus, sunt mici chechiții care fac diferența. Că e vorba de o săptămână, 2, dar acolo înseamnă o viață. E un ciclu. Au câștigat sau au pierdut război. E când noi avem timp să facem copii, să-i antrenăm, să-i dăm la armată 20 de zile, majorat, nu știu ce, și la 35 de ani să le trage general cum e la americani sau nu știu ce, uite așa s-au făcut state pe Vietnam, pe la dreapta. Deci a fost trăiește o viață intensă. Acolo e baza. Acolo e baza. Să numește creșterea capacității de lucrări și a reacției imediate. Deci ai o perioadă cere-eu. Ai o perioadă în care eu îi chem, eu îi instruiesc, eu îi evaluez și de-abia acolo îi trimit la lucrări. Este perioada. În principiu, eu de-am făcut de acolo. Deci creșterea capacității imediate nu există. Atunci ar trebui, dacă scoatem o ramă din stup, sau să spunem un stup de ăsta care, bun, îi scot puietul și peste 2 ore înseamnă când am ridicat toate ramele din stup, există matca și cutrântoare. Și toate au venit. Corect. Când vom vedea acea metisă,
La roierică Acea s-ar metisă trezit așa, matca, da. dacă ar trăi, acea din roi ar trăi numai 30 de zile, s-ar trezi matca la un moment dat cu sângurul pe cuie și unde dracu ați plecat, băi, m-ați lăsat ca proastă aici. Deci acolo apare o chestie prelungirea E vieții. vorba de succesiunea generațiilor aici. Una la mână și a doua Și ce... ai continuă. Da, da, Și și trăiești și mai genetica. mult. Da. Eu ce fac? Eu pot să vin doar cu... Deci, acum nu înseamnă, repet, că vreau să înțeleagă bine. Nu înseamnă că dacă am scos totul, gata, toată albina să o la cules. Nu. Deci, poate, de asta zic că poate m-am exprimat greșit. Deci, o bună parte din doică, sau vorbim de doica care este pe ultima parte. Ultima sută de Se, metri. se duce V-ați către exprimat în trendul normal, deci fără supărare, deci în trendul normal și a cărților de specialitate, așa scrie, deci aia vine întrerupând chestia de vine. Și lumea o ia ca atare, o traducere strictă, motamot, un ușurel, tată, azi e luni, da, e pe vineri, nu-i chiar mâini dimineața, e ca într-o jumătate de ceas. Ai răbdare, că nu e chiar așa. Dar una peste alta, deci eu am încercat-o pe pielea proprie, nu e... Da, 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 efectele sunt așa. evidente, Nu, corect. este clar că din moment... Aici am două avantaje. Nu neapărat, deci nu m-am dus neapărat către producția de miere, dar m-am dus către partea de, hai să zic, de roit. Da. Nu vă spun că la un moment dat am încercat o chestie și am zis așa. Pentru a preveni roitul, pentru a preveni plecarea roilor, de fapt, am zis merg cu gratie de ăsta, de Nu. La urdiniș cu ăsta. Grădeșoarici. De polen. Așa. Și am Polen. încercat prima dată cu colectoarele, atenție, acum bănuiesc că știți, dacă cei care nu știu. Deci la colectoarele de polen și la gratiile Hahnemann, acele dimensiuni sunt diferite de la producător la producător. Noi cam avem măcile cam pe 3,8 până în 4 mm. Sunt astea, cel puțin astea poloneze, vin pe 4,1 sau 4,2 și mai știu. Deci degeaba le fur. Trece și la polen, trece și la... Deci aici... Mai ales că își face tăliuțe pentru zbor. Așa. Deci am zis, și am zis așa, zic, iau, pun o gratie, am încercat să văd, ea mai pleacă sau nu mai pleacă? Într-adevăr, ieșea roiul, venea înapoi. Problema Nu fiind se că... farda. Nu se farda. Deci am oprit roitul, dar ce a fost dar asta nu înseamnă că... Că nu-i cosmetic. Că nu eram friguri. Deci aceeași el se manifestă la fel. Dar am zis, nume, poate mergând pe această cale, să vedem dacă găsesc ceva care să mă ajute să... Toată lumea pentru roid, normal lucrează, contra roid. Da, colectoarele n-avea nici gaura pentru trăpări. Ca să găsească să ducă acolo. Deci asta e de orice acces. Aici fac mulți greșeală și mare atenție la colectoarea de polen. Dacă n-au gaurile pentru trântori, trebuie să duce grămadă, blochează. Stă acolo și blochează. Stă acolo și blochează. El vrea să se separă la lumină. El trebuie să iasă la perichere, să ajungă la punctele de perichere. Să-și facă treaba. Să facă și el treaba până la urmă. Și stă grămadă în colector și nu face nimic. Dacă își pun în cap de la Timișoara să ajungă la Iași, într-o lună este la Iași. Da. Pentru că el din stupin în stupin noi aici. N-are treabă el. Că primesc toate. n-au ce Toate vrea. familiile primesc, toate familiile de albine primesc trăpturi. Am avut o discuție. Da. Pentru ca să avem albine multe culigătoare de asta acum. Da. Ce trebuie să facem? Trebuie să avem structura normală a familiei de albine. Nu. Deci asta v-am spus. Deci trebuie să avem o structură normală. Să știți că o familie mică, dar structurată bine, aduce mai multă miere decât una Explică-le cu haram. la ansamblu că nu cunosc. Deci vorbește despre structură. Vorbind, uitați câte diferențe, uitați specialiști adevărați. Da, nu, haideți, lăsați. Eu o spun așa, ca sadoveană. Structura este exact ce a spus și dumneavoastră. Deci, într-adevăr, orice familie de albine are o structură. Aceeași structură, vă dau un exemplu ca să înțelegem mai bine, aceeași structură o are și albina italiană, aici intervine altceva. Are și albina italiană, ligustica. Dar întotdeauna va culege mai puțin decât o familie de albină din genul Carnica sau, mă rog, ameceva, Apis mellifera carpatica, să zicem. Nimic. Neavând instinctul de acumulare, nu faci convertirea asta de la o Exact. religie la alta. Exact. Adică o lasă tot cu țoalele în cap să stea la bucătărie și nu-i dă voie să duc și la bal acolo, din salcări. Corect. Și atunci avem surpriza, deci am avut familii de albine, hai să zicem, din rasa asta noastră și albine italiană. Albina italiană dezvoltă familia foarte mult, are culegătoare, are doică, are de toate. Repet,
prea puțin. Ce înseamnă acest instinct de acumulare și cum îl măsuram? În câteva cuvinte, că puteți să faceți și dumneavoastră acest lucru. Dacă vreți neapărat să faceți un lucru, adică să mai selectați într-o stupină. Pur și simplu, între două familii egale ca putere, administrați 1 litru de sirop împrănitor. Și vedeți care le-a prim. Aia care le-a prima, are instinctul de acum simplu. Și are și culegătoare mai mult. Are structura formată bine. Exact. Acum să continui și eu cu structura ca moș eu carne, pe limbajul meu. Da. Să vă spun o chestie de tehnică primăvara, da? Da. Dacă ați auzit, vă trimit la cei care bătrâni așa au ei stilul lor și nu vor să dea secrete din apicultură. De exemplu, la orizontal, în zona dumneavoastră, Regina este orizontalul 16 rame, Buzău și Brăila, da? Deci știți, mai mult Brăila, nu? Ei cu tata, ăla e rege. Așa, deci stupul cu 16 rame e regele apiculturii acolo, da? Ei, ce se întâmplă? Sunt din aici, că băi, eu țin stupul închis, așa, strâns, frumos, mie mi-a făcut, băi, și după aia, la un moment dat, trebuie să știi, băi, eu atâta experiență, știi, deodată spar cuibul cu 3 rame. De fapt, el ce face? El deodată vine cu 3 rame și o plecat, băi, și spune la nu mai roiește și mi-aduce merii de rupi pământul. Așa. De fapt, ce-i face omul ăla? Deci el menține o cantitate de puiet blocată, adică grupată, înțelegeți așa, practic blochează spațiul deodată al măcii și obține o cantitate mare de puiet căpăcit într-un număr de rame compacte. După aia, pur și simplu, ca să nu stea stupul ăla să gândească la prostii, să plece cu gândul, cum v-am spus eu, să aibă loc sfatul bătrânilor cu iau dracu pe cracă, vine automat cu o chestie șoc și sparge cuibul cu 3 rame. Adică, vine în felul următor, ca să vă spun și pe culori. Rama A mai închisă o pune în partea cealaltă de unde a început el construirea cuibului, pentru că în zona aia încă mai au de gând să pună păstură. Păstura este cel mai mare criminal din punct de vedere al blocajului spațiului de oat. Dacă pune nectar sau sirop, a doua zi vine și ălea și-l mută mai încolo și face spațiul de oat pentru mat, că păstura nu o poate muta. Deci greu o mută de acolo și atunci păstura blochează spațiul de oat, este ca o diafragmă, e dată dracului. Și atunci el știe, da, dar nu poate să o ia imediat, înțelegeți? Nu, și numai la consum, atât. Da, deci atât cât e nevoie și îți blochează spațiul, n-ai ce-i face. Și atunci el ce face? El cu rama aia mai de culoare mai închisă să-i pândiți. O pune acolo, în partea aia de la penultima ramă, știți, o bagă acolo. Pentru că acolo de obicei pune albina păstura, da, știe el să organizeze. În partea asta, unde vrea chestia asta, dar acolo trage o ramă de puiet căpăcit, așa, și o bușește pe asta neagră. După aia, în partea asta la altă, ia puietul ăsta larvar, așa, sau ce mare el căpăcit, mai puțin, așa, îl trage, pune o ramă spațiu de oat la mat, că mai bagă una după asta, așa, și rama aia cu mâncare, și după aceea umple ladă, așa. Așa, asta îl pândește, o face cam cu 2 săptămâni de zile înainte de cules, că e lovitura lui de dezvoltare, așa, înainte de marele cules. Înțelegeți? Matca automat, acolo se pune păstura, matca automat își dă drumul la oat, da, așa. Cantitatea este destul de mică de puiet necăpăcit. Foarte puțin albină o să stea ocupată cu chestia asta, dar un mare lot de albină, care nu că participă la cules sau așa, de așa zisă doi că a rămas fără obiectul muncii. Ecluzionează și lotul ăsta puternic de albină, de rame căpăcit, înțelegeți așa? Și devine doică frumos, așa, faină și începe oatul, dar am lotul ăla care cândva cu 2 săptămâni înainte, deci așa, ăla n-a hrănit puiet, n-a făcut nimic. Și exact spunea domnul, 14, 15, 16 zile, 17, numai bună de plecat la bătut din palme din salcâm. Și culegătoarea care este. Și atunci principiul, ca să-l înțelegeți mai bine, este în felul următor. Un tată are 11 copii acasă și o nevastă puturoasă, vă dați seama, 12 guri de hrănit, vine sângurel cu o lingură de mă cu pâine, nu-i poate lămuri pe ceilalți că munca este cea care creează bunăstare și așa, pentru că el prin muncă nu poate să-i țină să-i hrănească pe nebuni. Și aia, bă, tată, lasă-mă, pași, nu vezi că matale nu ai, că muncești, apoi la ce mai ducem la muncă? Suntem așa de proști să muncim degeaba. Pe când dacă ai avea un singur copil și ar munci 12, automat îl aș dă seama că munca este cea care te nobilează, cu toate că nobilii nu muncesc. Așa este și la albine. Deci cu cât am un lot mai mare în momentul ăla de albină care în culege sau e pregătită cu barda și cu halebarda să ducă pe salcâm,
cu atât mai mult se va întâmpla fenomenul ăla în stup de a converti de la islamist la Mahomed, la asta, la creștini, știți? Și se vor duce la dreapta. E foarte simplu chestia asta, e frumoasă, dar trebuie să o pipăiți de vreme și să știți extraordinar de bine prognoza. Cam când salcâmul, cu când începe-o mai înainte. Și mulți m-au întrebat de ce cu 40 de zile, pentru că de atunci începe eu să pregătesc structura familiei, pentru că bomba aia care o dau în cap, că eu nu-i pun 3 rame deodată și pe aia umplu lada când să fac 16, ci îi împușc în cap 2, 3, 4 caturi acolo, cât n-ai mai are nevoie, înțelegeți? Așa. Dar am grijă în partea cealaltă să fie lotul ăla care să spună, băi, gata, lasă păpușile, treci la partea asta, păpuși săptămâna viitoare. Că acum, din nebunul ăla nebunit acolo, ia-l. Ei, și pe o structură de genul ăsta, când s-a terminat culesul, așa, cam nu prea are nimeni de gând să mai pleci de acasă, domnule, stați liniștiți. Că cine dracu, aia e culegătoare, doi ca nu prea, că hai să ne apucăm iarăși, dezvoltăm familia, cine să roiască acolo? O șleactă din nebuni care au aruncat hârlețele în magazin, stau și să-și tragă sufletul, că s-au terminat culesul, n-are cine roi. Pe când în momentul în care ai intrat în salcâm cu bubuini de puiețe, de alea și structura ciuciu, 10 culegătoare și restul doică, noi plecăm, tată, nu ne-ai lămurit casa asta, vrei, noi ne ducem să rămâna pentru masă. Și au plecat, rămâi cu buza umflată. Sau stai și facea domnul Laurențiu, că iese, intră, băi, plecăm, dar unii roaba, cu cine plecăm? Da, problema aici cum ar fi, foarte corect, provine totuși de la matcă. Matca, deci eu am găsit, apropo de ce spunea dumneavoastră cu site-ul acela, am găsit tot așa cu o gomănie scrisă acolo, mare, de tot. Deci cineva care arăta la un moment dat vreo 7-8 caturi, o familie pe 7-8 caturi de multietajat. Și am stat și m-am uitat, unii scriau că, deci nu, eu refuz să intru pe... N-aveam și le depoziteze. Cu albine? Deci era fotografie cu albine. Și nu se poate așa Alea în ceva. Canada, da. Da. Nu se poate așa ceva. Dintr-un motiv foarte simplu. Coeziunea familiei de albine este ținută de matcă. Și asta știm foarte bine. Și puiet, dar în special de matcă. Cum? Prin acel vestit feromon al măcii, da? Care este transferat aproape continuu în familia de albine. De la matcă la fiecare albină din... Când nu mai ajunge hormonul, alea de la baza piramidei, albinele de jos, adică cele care nu mai primesc, alea vor fi primele care se vor orienta către de ce roiește familia de albine când e în dezvoltare maximă. Pentru că atunci se pierde acest fel, deci mai ajunge și la, nu le mai ajunge și lor feromon. Exact. Și atunci ele sunt de izbeliște. Și automat, vedeți că aici e o problemă care ține de formarea familiei de albine, care s-a format înainte de dinozauri. Deci, trecerea de la albină lucrătoare, de fapt, albina lucrătoare este artificial apărută. Mărci au fost tot timpul, inițial. Cum e la bondari. Exact. Când s-a format familia de albine, a rămas un singur reproducător, iar acest feromon, de fapt, inhibă și dezvoltarea albinelor, că știm, ouătoare. În aceste condiții, când nu am feromon, ce se întâmplă? O albină, da? Când nu am feromon destul în stup și sunt în dezvoltare maximă în primăvară, deci exact în sezonul de reproducere a familiilor de albine, se întâmplă acest fenomen, adică ele rămânând de izbeliște, automat intră pe a-și crește, a-și face un alt reproducător. Ori se bezmeticesc, ori își fac altfel. Dar atâta timp cât am puiet necăpăcit, deci am rădușorul nu se întâmplă nimic. Exact, nu se întâmplă nimic. Și atunci, ce vor face? Vor fi grupuri de albină care vor lua în, să zic așa, în stăpânire anumite zone din familia de albine și acolo vor începe să-și crească ce? Maturi. Și în felul acesta apare, deci, practic, roitul, de fapt, înseamnă, dacă ar fi să o luăm așa puțin, înseamnă o subpopulație din interiorul stupului, care e anarhică, rebelă, să zicem. Face alt partid. Exact, și a făcut un alt partid. Deci, cam asta se întâmplă. De ce nu roiește iarna? De ce nu roiește în dezvoltare? De ce nu roiește în timpul culesului? Pentru că în timpul culesului toate albinele au un obiectiv comun, să aducă nectar. Deci ele funcționează pe reflex, nu? E nectar, mă duc și îl iau și-l aduc. Deci cam asta ar fi, într-adevăr, cum ați spus și noastră, structura aceasta a familiei de albine este extrem de importantă și să o înțelegem foarte bine. Să o conducem cum vrem noi. Exact, să o aducem în avantajul nostru. Chiar și roitul trebuie să-l aducem în avantajul nostru.
să nu plecăm de la principiul că trebuie să-l oprim. Nu. Nu asta e Eu ideea. știu că este. Știu că este și trebuie să Deci mă o săptămână, dacă am luat biciul de piele, eu știu că la vreo 10-15 clar au avut loc ședința. Și îl lăs în pace, știu și care au avut ședința, mă fac că nu văd, și pe vreo 12 zile apar vocele. Spune-te, vezi? Da. Dacă nu m-am dus să fac lucrarea, că am fost la tine și m-am ținut de băut, uite ce s-a întâmplat. Da, dar a fost pe folos, vinul a fost bun și a fost bun și distracția bună. Bun, dar nu roiesc ele acum asta. Nu se pune problema la mine. Eu le-am spus la toți, mă, nu mă credeți, uitați-vă la ramele la rezervă, că acolo îl prins pe apicultor. Uite la ramele la rezervă. Că le vezi toate până în stinghi, celule 100% albină, nici măcar una modificată să fie bot. Că spui tu mix, tubina mea intră în frigul mine. Bravo. Da, Dar știți că Laura că l-a luat în creștere, ea în creștere bine de tot. Da. Dar eu nu pun la clădit sub nicio formă în perioada asta. Nu vorbesc de ea în creștere boci. Boci. Ea în creștere boci? E altă nu, la mine că nu. La mine nu, sub nicio formă la mine nu. Mai e cineva care face măci? Da, nici n-am încercat. Pe azi dimineață mi-a dat telefonul unul că îi scutură floarea de prun și ce face cu hectarul de prun, să-i dau o sticlă de țuică ca să aibă ce bea până la toamnă. Că râdea, e tot stupat. Dar ce fac băi albinele alea tale? Scutură floarea, băi, nu o să mai fac. Că avem o turbantă de vecină care verișoară cu alta. Și dădea băi cu bățul într-un curcuduș, are un curcuduș uriaș, dom'le, spun, n-am văzut eu, așa ceva n-am văzut. E mare, doar nu-l poți cuprinde, e un munte de copac. Așa? Mai rar așa. Dar și 50 de ani că eu să am cu ploaia copacul ăla, dar ca și nații, cum au crescut el, deci este imens la coroană. Da, și aia are prăjâni din astea de carpă, de 8-9 metri din alea subțire, așa, și bate să plece albinile în aia, că îi mănâncă dragul florile. Asta e de filmele cu proști. De acolo de să mult ceva ca pății, cu vânt vă spun. Dar cum și-s verișoare primare ale dragului. Una e și bună, și una m-am întâlnit, era pastoral aici, la Balta Albă, și da, eu cred cam așa. Când vin la Floarea Soarelui, căutând pe inginer, domnule, unde e inginerul? Vreți să vorbim? Am vorbit cu 2 inși. Și dar pentru ce căutați pe inginer? Și suntem apicultori, vreți să ne așezăm la floare și vreți să luăm legătură cu lui, dacă a tratat-o, n-a tratat-o. Apicultori, de asta nici nu trec când a făcut floarea, a sub toată din asta. Nimic nu i-a rămas. Iar vis mi-a mai nu mai trebuie. N-ai ce să le explici. Vedeți câte lucruri minunate se spun la oameni specialiști. Deci vorbim de oameni specialiști, oameni care au lucrat în cercetare, care au lucrat în domeniu, da? Oameni care practică meseria apicolă de foarte mulți ani. Andrei, câți ani în spate? 35-40 cu tot cu ea la Bunelu. La Bunelu, da? Da. Și la Bunelu, când erai tânăr și învolburat așa de dragoste, de pasiune să realizezi multe, să faci schimbări pe asta întâmplă la toți apicultorii. Voi acum n-ar mai fi mașini, ar fi numai stup pe stradă. Pe Vlad știi, eu din 3 familii, în 2 ani de zile am împușcat 200. Eu aveam tot, eu numai să cumpăr facuri, am luat 200 de kilograme, nu 600 de kilograme, pardon, 120 de pachete. Da. Deci nu m-am dus așa că hai mă apuc de stupării, nu. Și când mi-am luat primele 3 familii de albine, eu știam să cresc măci, deci cam majoritatea din ce știu acum, atunci stăpâneam. Altfel nu mi-am luat. L-am avut pe bunicul. Da, mai mult în școală am făcut eu la Poieni, la doctorul Iciu, Dumnezeu să le ierte. Da? Da, deci m-am dus, l-am cunoscut pe domnul, păi dar cum de-am intrat în colaborare cu institutul și cu chestiile astea, cum de mă știau? Eu aveam servicii, eram student la Seral la mecanică și mi-a intrat în cap să fac apicultură. Și apoi pe baza asta am început să golănesc Partidul Comunist Român. Îmi luam o lună de zile concediu fără salar, 2 săptămâni cât era atunci, 3 cu tăcu, dar nu erau niște releuri, ăsta concediu de odihnă, mi-l împușcam cu vreo 4 medicali, așa, mi-l prelungeam și după aceea mai luam iarăși un concediu ce mai era pe acolo, adică o făceam eu de 2 luni jumate, 3 luni de zile, să nu mă duc la serviciu. Așa. Da, și o făceam ca așa însărcinată, 2 zile se întrerupea ăla, știi, concediu de odihnă, mai împușcam 2 săptămâni de concediu medical, după aia iarăși nu știu ce și tot, mergeam cu ăsta. Așa. Deci eu la serviciu figuram, bani aveam de luat pe concediu medical de pe una pe alta, dar nu mă duceam la serviciu. Și
Și mă duceam la Poieni și lucram acolo, cot la cot cu oamenii, cu babica Lina, trăiește, să știi, babica Lina, și în ziua de azi am fost, astă iarnă am fost la ea cu ficiorul și că și-au tăiat un porc băieții ei acolo și l-au luat ficiorul și cu un coleg al lui, trecem peste paranteză. Și acolo am lucrat efectiv ca un angajat al stațiunii. Deci eu nu eram plătit, nu eram salariat, nu eram nimic. Dar primele tăbliții, de exemplu, pentru tratamentul la Varroa, deci alea în 1987,